Salut! Astăzi vreau să vorbesc cu voi despre substantive. Substantivele sunt cuvinte care denumesc oameni, animale, lucruri sau locuri. De exemplu, câine, carte, profesor sau oraș. Substantivele pot fi comune sau proprii. Substantivele comune sunt pentru lucruri în general, cum ar fi băiat, pisică sau școală. Substantivele proprii sunt nume speciale, cum ar fi Irina, Cornel sau București. Nu uitați! Substantivele proprii încep întotdeauna cu literă mare. Substantivele au și număr. Dacă substantivul vorbește despre un singur lucru, este la singular, cum ar fi pisică. Dacă sunt mai multe, este la plural, cum ar fi pisici. Substantivele au și gen, masculin, cum ar fi băiat, feminin, cum ar fi fată, și neutru, cum ar fi scăunel. Haideți să exersăm! Găsiți substantivele din aceste propoziții. Cornel și Irina merg la școală. Câinele și pisica sunt animale domestice. București este capitala României. Le-ați găsit? Bravo! Substantivele sunt Cornel, Irina, școală, câine, pisică, animale, București, capitală, România. Acum, am o provocare pentru voi. Scrieți un text de 5 rânduri. Folosiți 4 substantive comune la plural, cum ar fi cărți, flori, mese, câini și 4 substantive proprii, cum ar fi Irina, Cornel, București, România. Breaktem 05. Abia aștept să văd ce scrieți. Continuați să exersați substantivele și veți deveni mai buni în fiecare zi. Ne vedem data viitoare!